acțiune. Nu mă mușcă. Te rog, nu tare. Dă limbă. Nu, nu. Au. Unghia. Oh! Ești prost? Nu mușca, că mă doare. În brațe ține-mă. Sugiu, sugiu. Au piciorul, mă! Au piciorul! Atât. Un pic. Bine, așa da. Nu! Numai cu limba, numai cu limba. Nu te-am picat de carne să-l ungi acolo cu condimente? Sugiu, Jackie, sugiu. Au piciorul.